Aceasta este povestea Movis a lui Robert. Este povestea unei aventuri, călătoria voluntarului adult în cercetășie. El este Robert, lider cercetaș de peste 10 ani. Până aici a străbătut un drum lung, plin de urcușuri și coborâșuri. Din toate a învățat câte ceva și toate i-au făcut plăcere. Acum el... oare de ce vă povestesc finalul? Mai bine să începem cu un an mai devreme. Ce traseu greu ne așteaptă. Cum am reușit să ajung aici? Soarta! Spune mai bine colegii mei de muncă. Bine, de fapt e mâna mea, nu a lor. Eu am mers să le spun că avem nevoie de oameni ca tine. Aha. Stai liniștit că nu ești singurul. Am făcut o întreagă campanie de recrutare. Am fost în școli, la evenimente prin oraș, am vorbit cu foști cercetași, am căutat cam peste tot unde am crezut noi că putem găsi persoane potrivite. Și cum te-ai trezit tu așa, într-o zi, că vrei să cauți adulți pentru cercetași? Hei, n-a fost chiar așa de azi pe mâine. Și nu doar eu, am fost mai mulți care ne-am gândit care ar fi cei mai potriviți oameni în centrele locale și ne-am stabilit niște criterii clare. Aha, și uite așa m-a părut eu un peisaj ca făt frumos, iar tu ai reușit să mă convingi că cercetășia e pentru mine. Să pornim atunci! Drumul lung și aventuros al lui Robert începe acum, însă pentru Agnes, care recrutează voluntari adulți, totul a început cu ceva timp în urmă, atunci când în centrul ei local era nevoie de voluntari care să devină lideri de unitate. Ca norocul, Agnes a avut niște prieteni care i-au oferit câteva sfaturi utile. Cum evaluăm nevoile de oameni pentru un centru local? În primul rând, trebuie să ne asigurăm că oamenii cu care vom lucra aderă la valorile pe care cercetășia le promovează. Și e important să anunțăm asta din start, ca să ne asigurăm că sunt oamenii cu care vrem să lucrăm. Apoi, trebuie să ne asigurăm că definim problema în așa fel încât să avem cât mai multe soluții la îndemână. Nu toată lumea poate, are timp sau posibilitatea să devină lider de cercetași. O formare de lungă durată și atunci nu toată lumea face asta, dar avem în jurul nostru, în jurul centrului local, suficienți oameni care se pot implica să ne ajute. Deci asta e un lucru pe care trebuie întotdeauna să-l ținem minte, că avem părinți, avem alumni, avem oameni care aderă deja la valorile noastre și care ne pot sprijini în acțiuni care nu țin neapărat de zona de educație a tinerilor. Am văzut diverse forme de recrutare. Sunt centre locale care abordează părinții cercetașilor, sunt centre locale care, cel puțin acolo unde e vorba despre orașe universitare, se orientează către studenți, poate cu precădere psihologie sau în zona umanistă. Dar cred că liderii cei mai buni sunt cei care au fost cercetași, sunt cei care au fost crescuți practic în cadrul organizației și care, chiar dacă poate au o perioadă de timp în care nu sunt activi, revin în organizație ca lideri. Fiecare persoană care vine la cercetaș vine cu o anumită motivație. Unii vin pentru implicarea în comunitate, alții pentru un grup nou de prieteni și alții pentru activitățile în natură. Și e foarte important ca la început să existe o perioadă de timp în care persoana se poate doar să observe activitatea de zi cu zi de la cercetaș, să înțeleagă rolurile pe care le-ar putea avea și să aleagă în cunoștință de cauză rolul care îi se potrivește cel mai bine. Bun. Și ziceai că faceți toate acestea ca să aduceți oameni noi? De fapt, ca să formăm voluntari adulți să devină lideri. Și apoi să-i punem în locurile potrivite acolo unde e nevoie de ei. No, bun. Deci ați făcut evaluarea nevoilor, o campanie de recrutare și acum faci cu mine integrare. Ce urmează? Păi de ce crezi că sunt aici cu tine? Ia-ți înapoi rucsacul și hai să-ți povestesc mai departe. Cât timp cei doi își continuă drumul, iar Robert va afla mai multe despre Movis, te invit și pe tine să descoperi ce înseamnă recrutarea voluntarului adult. Accesează materialul Organizației Mondiale sau resursele ONCR.